Ne dorim ca totul să fie cât mai simplu și avem nevoie de soluții personalizate. Cu toții căutăm cel mai bun suport și ne dorim cea mai bună tehnologie. Pentru că toți vrem să ne bucurăm de succes. Oricare ar fi afacerea ta, Telecom este partenerul care îți oferă soluții complete de comunicații fixe, mobile și IT, integrate și adaptate afacerii tale. Telecom. Experiențe împreună. Bărbatul a fost dintotdeauna un vânător. Să fie vânătă. Specialiștii Gerovital știu ce vor femeile. De aceea au pus în noul șampon Gerovital Men ingredientele care hrănesc, regenerează și protejează părul, făcând irezistibil orice bărbat. Ce pradă nu visează un vânător așa încrezător. Gerovital Men, încredere masculină. Există un un pachet pereche pentru fiecare ce face experiențele multimedia preferate ușor de împărtășit cu cei dragi. Vino la Euro GSM. Te așteaptă. Explorează un smartphone Samsung Galaxy M2. Stări gripale, imediat Oscilo. Cu Oscilo Coccino îmi ajută organismul să fie mai puternic decât iarna. Țelina. Frățioare, vină puțin. Dacă țelina ajunge în frigider,